Romani, capitolul 12, versetul 2, pagina biblică 1106, unde cuvântul lui Dumnezeu spune în felul următor: să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre. Amin. Vă rog să vă reașezați. William James, părintele psihologiei americane, cel care este creatorul psihologiei funcționale, spunea în felul următor: cea mai mare descoperire a generației mele este că un om își poate schimba viața dacă își schimbă felul de a gândi, dacă schimbă atitudinea. Despre atitudine aș dori să predic în această dimineață și cuvântul pe care Dumnezeu mi l-a pus pe inimă pentru tine și pentru mine l-am intitulat Atitudinea care face diferența. Atitudinea care face diferența. În primul rând, dragul meu frate, draga mea soră, creează-ți o viziune înclinată spre progres. În primul rând, creează-ți o viziune înclinată spre progres. Dacă vrei ca atitudinea ta să facă diferența în relație cu Dumnezeu, în relațiile de familie, în profesia ta, în munca ta, în business-ul tău, în ceea ce ești tu, creează-ți o viziune înclinată spre progres. Ce vreau să spun? Sunt două mentalități. O mentalitate concentrată pe a fi fix. Nu se poate mai mult. Cam atât e tot ce înseamnă relația mea cu Dumnezeu. Eu nu pot să cresc spiritual. Eu nu pot să mă dezvolt profesional, eu nu pot să fiu un meseriaș mai bun, eu nu pot să fiu un profesor mai bun, nu pot să fiu un cântăreț mai bun, nu pot să fiu un predicator mai bun, nu pot să fiu o mamă mai bună, un tată mai bun, eu nu pot să-mi depășesc condiția, așa mi-a fost scris. Asta este o mentalitate concentrată pe a fi un om efectiv ancorat în anumite fixisme. Pe de altă parte, există un alt fel de a gândi și anume tot timpul te poți dezvolta. Tot timpul există loc să te apropii mai mult de Dumnezeu, mai poți să crești spiritual, mai poți să crești din punct de vedere relațional, te poți înțelege mai bine cu soția ta, te poți înțelege mai bine cu soțul tău, poți să fii un tată mai bun, poți să fii o mamă mai bună, poți să evoluezi din punct de vedere profesional. Cât de bun ai fi, mai poți să te dezvolți. E atât de important să-ți creezi în această dimineață o viziune înclinată spre progres. În Evanghelia după Marcu stă scris că la un moment dat Hristos trecea prin Ierihon și undeva la marginea cetății, între cele două cetăți, spune Sfântul Augustin, între cetatea veche a Ierihonului și cetatea nouă, stătea un om pe nume Bartimeu. Bartimeu fusese un om care văzuse altă dată, pentru că rugăciunea lui spunea: Doamne, vreau să-mi recapăt vederea. Așa se traduce exact din textul grecesc rugăciunea lui: Doamne, vreau să-mi recapăt vederea. Bartimeu văzuse altă dată, dar și-a pierdut vederea, un fapt atât de întâlnit în vremea respectivă în Israelul antic. Și Bartimeu ajunge în situația de a-și trăi viața după o zi pe cealaltă cerșind. Aude gălăgie multă și când este multă lume, există probabil, zice Bartimeu, și disponibilitatea de a fi ajutat. Și Bartimeu începe să întrebe în stânga, în dreapta, el nu vede, dar întreabă: cine este? De ce este așa de multă gălăgie? Ce se întâmplă? Cine trece pe aici? Un primar, un prefect, un deputat, un om de business, o vedetă? Cine trece pe aici? Și cineva din mulțime îi spune: trece Iisus din Nazaret. Când aude el cuvintele Iisus din Nazaret, a auzit despre acest Iisus din Nazaret că nu este chiar oricine, doar un vorbitor special, doar un făcător de minuni, ci este chiar fiul lui David. Și în momentul acela în inima lui se activează credința și el spune în felul următor: Fiul lui David, ai milă de mine. Și el începe să strige: Fiul lui David, ai milă de mine. Iubiții mei, omul acesta se confruntă cu următoarea situație: să strig sau să nu strig? Am văzut. Ai mai văzut pe cineva după ce a fost orb să-și recapete vederea prin Israel? Răspunsul este nu. Nu mai bine mă mulțumesc eu cu situația mea, sunt bolnav, asta este situația, sunt orb, bine că primesc 2 bani, să am din ce să trăiesc. El se confruntă cu următoarea situație: e suficient spațiul meu, e suficientă viața mea, nu mă duc mai departe. El a fost ispitit să gândească în acești termeni, a unei gândiri concentrate pe a fi fix. Atâta se poate întâmpla, așa mi-a fost scris mie, așa mi-a fost dat mie, o să fiu toată viața un cerșetor, o să fiu toată viața orb, o să fiu toată viața necăjit. Pentru că e foarte greu să-ți depășești lucrurile pe care ți le fixezi în minte. Eu numai atâta pot să fiu de pocăit. Eu numai atâta pot să mă dezvolt. Eu numai atâta pot să cresc. Eu numai atâta pot să mă duc înainte. Eu numai atâta pot. Nu se poate mai mult. Bartimeu își depășește această gândire fixistă și zice: există loc de mai mult, pentru că el își depășește chiar pornirea lui lăuntrică de a se stopa pe el însuși. Despre ce este vorba? Fiecare dintre noi suntem tentați să spunem în anumite momente ale vieții noastre: nu se poate să fiu mai pocăit, e suficient, nici n-am nevoie. Nu se poate să mă rog mai mult, e suficient. Nu se poate să citesc mai mult Biblia, nu se poate să dau mai mult. Nu se poate să fiu mai descurcăreț în munca mea, nu pot să fac mai mult pentru copilul meu, nu pot să fac mai mult pentru nevastă mea, nu pot să fac mai mult pentru angajații mei, nu se poate face mai mult. Și suntem ispitiți să gândim: numai ta se poate.
Asta mi-aduce aminte că am citit la un moment dat despre un copilaș care s-a dus la pescuit. O pescuit 2 pești mici, și era foarte bucuros, i-a pus undeva într-o găletuță, pentru că o să aibă ce să mănânce, lui plăcea foarte mult pește. Și la un moment dat mai aruncă el undița să mai prindă un pește, dar nu prinde un peștișor, ci prinde un pește mai mare. Când vede peștele mai mare, își dă o palmă peste cap și zice, mai bine nu-l prindeam, nu mă fac de lucru. Și ia peștele, îl desface din cârlic și îi dă drumul înapoi în apă. Un om mai în vârstă stă lângă și mă, băiete, nu te înțeleg. Ai luat peștișorii aia mici, zice, și i-ai băgat în găleată, să-i duci să-i facă maică-ta de mâncare. Și peștele ăsta mare, de nu știu câte kilograme, zice, i-ai dat drumul în apă. Nenea zice, eu am o tigaie foarte mică, nu încape peștele ăsta în tigaia mea. Și asta și m-am gândit că așa suntem fiecare dintre noi, avem mentalitatea noastră. Bă, numai ta se poate să lucreze Dumnezeu. Numai ta Dumnezeu poate să lucreze, numai așa poate Dumnezeu să lucreze. Auzi, eu mi-am atins condiția maximă, eu atâta vreau să fiu cu pocăința mea. Dacă ți se vorbește despre experiențe noi cu Dumnezeu, zic, nu, mie mi-ajunge atâta. Dacă se vorbește despre a crește din punct de vedere profesional, mie mi-ajunge atâta. Dacă e vorba să faci un pas mai departe, să-ți dezvolți business-ul sau munca, să fii un mai bun meseriaș, să înveți mai bine la școală, să ai performanțe mai deosebite, zici, mie mi-ajunge atâta. Pentru că ești concentrat pe a fi un tip fix care nu ești dispus să te dezvolți. Vrei să ai o atitudine care face diferența, creează-ți o viziune înclinată spre progres. Omul acesta a început să strige, chiar dacă a fost orb, chiar dacă a fost necăjit, chiar că toată lumea l-a apostrofat, Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine. El nu doar că își depășește inclinația naturală înspre a fi într-un punct fix, să nu vrea progresul, ci omul acesta merge mai departe și depășește și vorbele celor răi. De fiecare dată când vrei să faci câte ceva, vor fi oameni, unii binevoitori, alții mai puțin binevoitori, care vor încerca să te descurajeze. Descurajarea este o chestiune foarte întâlnită. Bă, nu te băga că o să falimentezi, nu te băga că o să te doară spatele, nu te băga că o să te lovești la degete. Eu auzeam pe cineva care zice, bă, dacă te faci tâmplară, stai degetele. Am o cunoștință care în clasa 7-a, în clasa 8-a, s-o gândit ce să se facă. Dacă se face tâmplară și dă cu ciocanul peste deget, stai degetele. Dacă se face doctor, o să-i fie rău de la momentul în care vede sânge sau injecții. Dacă se face, nu știu, ceva slujitor în față, cântăresc, predicator, o să aibă spaimă de mulțime. Dacă o să se ducă să facă business, o să bage, nu știu, firma în faliment. Și tot să gândea tot felul de chestiuni, alegea, ce o să fac? El tot timpul se reorienta, pentru că de fiecare dată zicea, mă, eu nu mă pot. Și alții îl ajutau să fie descurajat. Te vor ajuta alții să te descurajezi. Bă, tu nu o să fii niciodată un pocăit bun. Vezi de treaba ta. Tu nu o să poți niciodată să faci ceva pentru Dumnezeu. Auzi, tu nu o să te poți ridica niciodată din starea ta. Pruncul tău, fata ta, niciodată nu se poate schimba. Nevastă ta, așa va fi până o închide ochii. Bărbatul, așa va fi toată viața lui. Nu se mai poate face absolut nimic. La Gibraltar, spaniolii au scris următoarele cuvinte, mai departe nu. Era această gândire în vremea respectivă, dacă te duci dincolo de Gibraltar, risci să cazi în hău și să te prăpădești. Dar Cristofor Columb n-a acceptat lucrul acesta. În 1492 a spus, există ceva și dincolo de Gibraltar. Și s-o luat și s-o dus cu 3 corăbii și au descoperit America. Spaniolii aveau să comemoreze această descoperire fantastică a lui Columb, scriind pe monede mai departe, au tăiat nu și au zis mai departe. E atât de important în viață să-ți creezi o viziune înclinată spre progres. Dragul meu frate, draga mea soră, vrei să ai o atitudine care face diferența? Atunci creează-ți o viziune înclinată spre progres. Mai există loc de pocăință, mai există relații mai frumoase, poți să ai relații mai bune în căsnicie, poți să-ți recroiești căsnicia, poți să progresezi, poți să fii mai bun în munca ta, în profesia ta, în business-ul tău, poți să faci mai mulți bani, poți să fii un meseriaș mai destoinic, poți să te învârți mai bine în viață, poți să-ți repari conflictele, poți să soluționezi problemele. Există loc de progres. Nu fi omul concentrat pe o chestie fixă, o să vezi că în câțiva ani de zile vei fi depășit de situație. Cine nu merge înainte, în câțiva ani de zile este depășit de situație. În absolut toate lucrurile. Viața e ca mersul pe bicicletă. Ori te duci înainte, ori te oprești. Dacă spui e suficient cum sunt acum, ascultă-mă, în 6 luni, un an de zile vei vedea, în munca ta, în business-ul tău vei fi depășit. Ori mergi înainte, ori rămâi în urmă. Iubitul meu, viața e ca mersul pe o bicicletă, de aceea creează-ți o viziune înclinată spre progres. Bartimeu a zis, se poate să fiu vindecat. Nu a simțit poate neapărat că va fi vindecat. O zis, mă, poate nu mă bagă în seamă. Eu ori de când e lumea, n-am văzut pe nimeni să se vindece de orbie. Eu am fost om care am văzut, mi-am pierdut vederea, asta este. Dar Bartimeu nu acceptă ceea ce îi spune sufletul, nu se mai poate face nimic pentru tine. Bartimeu spune, eu nu am măsuri fixe, eu cred că Dumnezeu poate totul, eu cred că Fiul lui David poate schimba situația mea. Alții au spus, taci din gură, nu se poate, mai departe, nu. Niciodată nu s-a întâmplat așa ceva și Bartimeu spune, eu nu cred că nu se poate întâmpla. Faptul că nu s-a întâmplat în viața ta sau în viața vecinului meu sau în viața familiei mele nu înseamnă că nu se va întâmpla în viața mea. Eu cred că Iisus Hristos, Fiul lui David, poate să facă minuni pentru mine.
și uitați-vă să vedeți, Hristos face o minune fantastică în viața lui, pentru că totul pornește de la gândire. Viața se schimbă în funcție de gândirea pe care o adoptăm. De aceea, asumă-ți în această dimineață o atitudine care face diferența. Și asta înseamnă, în primul rând, să-ți creezi o viziune înclinată spre progres. Se poate să te apropii mai mult de Dumnezeu. Se poate să fii un credincios mai bun. Se poate să fii un soț mai bun, chiar dacă ești un soț bun. Poți să fii o soție mai bună, chiar dacă ești o soție bună. Poți să slujești mai bine lui Dumnezeu, chiar dacă acum slujești bine. Poți să fii mai descurcăreț, chiar dacă acum ești descurcăreț. Poți să faci mai multe lucruri frumoase, chiar dacă acum ești deosebit. Niciodată nu spune e suficient. În momentul în care spui e suficient, înseamnă că începi să regresezi. Totdeauna este loc de mai bine, totdeauna este loc de îmbunătățire. Creează-ți o viziune înclinată spre progres. Nu fi omul fixat în anumite puncte și de acolo nu te mai mișcă nimeni. O să rămâi în urmă, o să-ți distrugă relațiile, o să falimentezi într-un viitor apropiat, o să fii depășit profesional. Fii un om în permanență înclinat spre progres. Doamne, vreau experiențe noi cu Tine. Doamne, vreau să înțeleg cuvântul Tău, vreau să slujesc mai bine, vreau o căsnicie mai frumoasă, vreau să fiu mai bun profesional pe zi ce trece, tot mai bun, vreau să fiu tot mai descurcăreț, Doamne, vreau să am relații tot mai frumoase, Doamne, cred că cei mai frumos abia acum urmează pentru mine și aștept ca Tu să faci lucruri minunate în viața mea. De aceea, Doamne, în primul rând îmi creezi o viziune înclinată spre progres. Atitudinea care face diferența. 1. Creează-ți o viziune înclinată spre progres. 2. Acțiunile tale să fie corelate cu scopul tău. Al doilea lucru care face diferența ca atitudine este ca acțiunile tale, acțiunile mele să fie corelate cu scopul nostru. Hristos spune Evanghelia după Luca, a venit la Capernaum și a predicat Evanghelia și a făcut semne și minuni. Și oamenii sunt vindecați. Soacra lui Petru este tămăduită, vin oamenii de prin cetatea Capernaumului, de prin zonă, cu oameni bolnavi la Iisus, Iisus îi vindecă, vin oamenii cu îndrăciții lor, posedați de diavolul și Hristos se eliberează. Hristos face lucruri fantastice acolo și este bine primit și este apreciat. Acum, una dintre cele mai mari ispite ale omului este să rămână pentru totdeauna în locul în care este apreciat, pentru că nu poate să se dezvolte mai mult. Și Hristos se vede pus în situația în care vin oamenii din Capernaum și zic, auzi, Iisuse, rămâi cu noi și nu te mai du de la noi. Rămâi cu noi să fii conducător de sinagogă, rămâi cu noi să fii predicatorul nostru, făcătorul nostru de minuni. Dacă vrei, te punem și primarul nostru, că în gândirea iudaică și în practica iudaică cine conducea sinagoga conducea și treburile orașului din punct de vedere al evreilor. Rămâi și te facem ce vrei tu să fii, numai rămâi cu noi. Hristos însă spune felul următor, eu am un scop, eu am venit pe pământ nu să rămân doar în Capernaum, ci să mă duc prin toate cetățile lui Israel să predic Evanghelia împărăției lui Dumnezeu, ca oamenii să se pregătească să se întâlnească cu Dumnezeu, ca oamenii să se mântuiască. Remarcă presiunea celor din Capernaum. Rămâi cu noi că este bine aici, te tratăm foarte frumos. Hristos spune, nu, scopul meu este altul. Eu am venit în această lume ca să pregătesc Israelul, să pregătesc lumea pentru împărăția lui Dumnezeu. Hristos cunoaște în permanență care este scopul lui. Eu am băgat de seamă că una dintre cele mai mari probleme ale noastre, ale oamenilor, este că nu avem scopuri clare. Adică teoretic toți avem scopuri clare, dar agenda noastră nu prea se conformează, nu prea este corelată cu scopul nostru. Cel mai important lucru este să fii pocăit, nu? Să fii credincios. Dacă pentru tine cel mai important lucru este să ajungi în împărăția lui Dumnezeu, asta înseamnă că vei fi preocupat de rugăciune. Asta înseamnă că în agenda ta zilnică vei găsi loc de scriptură, înseamnă că biserica va fi prioritatea vieții tale, înseamnă că dacă ai ceva în agenda ta ca prioritate, nu doar lași acolo să fie notat sau spui, da, domne, asta e cea mai importantă chestiune pentru mine, să fiu pocăit și cu asta te elimina. Nu. Dacă vrei să ajungi în cer, te rogi, citești Biblia, vii la biserică, e prioritatea ta. Vrei să fii un soț bun, pe atunci petreci timp cu soția ta, petreci timp cu ea, o apreciezi, te porți frumos cu ea. Vrei să fii un tată bun, petreci timp cu copiii tăi, încerci să te perfecționezi, înveți cum să fii un tată mai bun, ceri sfaturi, citești, petreci timp cu ei, asculți care sunt problemele lor, care sunt bucurile lor, care sunt frustrările lor. Nu ești un om care numai dai cu pumnul masă în casă, îți pleci urechea la copiii tăi, sunt importanți pentru tine, sunt prioritățile vieții tale. Vrei să fii bun profesional? Nu zici, bă, auzi, eu sunt bun profesional și apoi Domnul cu mila. Nu! În fiecare zi te documentezi, în fiecare zi te dezvolți. O zi dacă nu te-ai dezvoltat, vorba lui Marcus Aurelius, este o zi pierdută. În fiecare zi, în domeniul tău de activitate, vrei să fii pocăit, mai cresc un pas. În familie, mai cresc un pas. În munca mea, în business-ul meu, în slujirea mea, mai cresc un pas. Agenda noastră trebuie să reflecteze sau să reflecte gândirea noastră, prioritățile noastre. Vrei să ai o atitudine care face diferența? În primul rând, acțiunile tale să fie corelate cu scopul tău. Altfel ne asemănăm cu acel om, văzut la știri situația aceasta, era unul care trăsese o lecuță mai mult decât era cazul și și-o pierdut cheia. El avea cheia la gât ca pe vremuri, dar s-a desfăcut tața și-o pierdut cheia.
și căuta pe acolo după cheie undeva sub un stil de telegraf unde era lumină. Și căuta. Vine polițistul, vede că se duce așa foarte sigur pe el. Zice, ce ai făcut, domne? Zice, mi-am pierdut cheia. Zice, n-am cu ce să intru în casă, trebuie să intru în casă și n-am cu ce. Și ajunge polițistul, îl ajută vreo jumătate de oră, caută pe acolo prin iarbă, prin toată zona, tot caută pe acolo cheia. După jumătate de oră în care nu găsesc niciunul cheia, zice, omule, tu sigur ți-ai pierdut aici cheia? Nu, domne, zice, nu aici, dar aici e lumină. Așa suntem noi în viață când, da, noi vrem lucruri mari, noi vrem să ne găsim cheia de intrare în Împărăția lui Dumnezeu, de rezolvarea problemelor de familie, dar noi nu știm unde să căutăm. Iubitul meu, să nu fim oamenii care una spunem la nivelul minții, una spunem declarativ și alta facem în realitate. Agenda de fiecare zi arată ce-i prioritate pentru tine. Nu doar declarativ, scopul nostru, Doamne, să fim în Împărăția lui Dumnezeu, să avem familii frumoase, să propășim în munca noastră, să fim mai buni în ceea ce facem. Și agenda ta zilnică nu înseamnă nimic. Dacă vrei să fii ceva, fă în fiecare zi lucru respectiv, în fiecare zi fă ceva ca să te apropii mai mult de scopul tău. Altfel, din zi în sărbătoare nu faci nimic. Dacă noi vrem să fim buni în munca noastră, păi dacă tu nu te interesezi, te duci la loc, apoi faci, treacă, meargă. Clar că nu o să mai fii bun profesional. Dar dacă tot timpul citești, te dezvolți, urmărești cum fac alții, încerci în fiecare săptămână să crești, clar că o să crești, o să te dezvolți. Acțiunile tale să fie corelate cu scopul tău. Când meditam la cuvântul acesta și mi-am adus aminte de textul sfânt care zice că Iisus și-a cunoscut bine prioritățile în viață și nu a încercat și nu a lăsat nici problemele, nici flatările, absolut nimic să-l distragă de la scopul lui, mi-am adus aminte că am citit în istorie că la Roma se pariau foarte mulți bani pe alergători, foarte mulți bani. Și pentru că pariau pe alergători, adversarii aruncau monede de aur în calea alergătorilor. Și dacă tu aruncai o monedă de aur în calea alergătorului, nu puțini erau aceia, pentru că oamenii erau foarte avari în momentele respective, erau iubitori maxim de bani, nu puțini atleți se opreau din cursa lor ca să ridice banul respectiv. S-au oprit câteva clipe și au pierdut cursa. Și am stat și m-am gândit, Domne, așa suntem și noi de multe ori. Dumnezeu ne pregătește cerul și noi ne oprim. Ne oprim pentru că, nu știu, suntem preocupați poate de alte urgențe. Totdeauna urgențele ne fură timpul. Am început să meditez la cuvântul acesta și să mă pregătesc pentru predica aceasta de marți, în rugăciune și în studiu. Și așa au lucrat ispita toată săptămâna, numai întâlniri am avut. Numai întâlniri peste întâlniri. Și am zis în felul următor, vineri, seara, sâmbătă, zic, am vrut să lucrez mult mai mult, dar uite că n-am putut. Pentru că m-o suna nu știu cine să mă întâlnesc cu nu știu cine, m-o suna nu știu cine să mă duc nu știu unde. Tot am avut tot felul de întâlniri și n-am putut să-mi prioritizez exact lucrurile cum trebuia să le prioritizez. Predica. Și am zis în felul următor, nicio problemă, de săptămâna viitoare voi încerca să fiu mai serios cu agenda mea, cu programul meu. Adică timpul pe care îl aloc studiului vreau să fie blocat. Orice ar fi, numai, Doamne, păză, o chestie dramatică se întâmple. Pentru că altfel, urgențele acestea ne fură atenția. Urgența te face să nu te mai rogi. Urgența te face să nu mai citești Biblia. Urgența te face să nu mai faci ce trebuie să faci în familie. De câte ori n-ai fost în situație, ai venit acasă, poate după o zi obosită și voiau copiii să joace cu tine. Dar e prioritatea ta, copiii. Așa e prioritatea mea. Dar tu n-ai avut chef să te mai joci cu ei, că ai fost așa de obosit de numai. Sau, dar te-a sunat cineva și ai mai stat 15 minute cu el la vorbă sau cu el la vorbă, dar cu pruncii tăi n-ai avut timp. Da? Bun înțeles, copilul tău este prioritatea ta. Sau Dumnezeul tău este prioritatea ta. Da, Dumnezeu e prioritatea mea. Dar seara, toată ziua, nu te-ai rugat, nu m-am rugat. Și după o zi întreagă, Domne, n-am avut 5 minute să deschidem Biblia, că n-am avut chef, că ne știe Dumnezeu că suntem obosiți. Dar am putut sta jumătate de ceas, 45 de minute, 90 minute la un meci. Pentru că uitați-vă să vedeți, acțiunile noastre de cele mai multe ori nu sunt corelate cu scopul nostru. Noi una spunem și alta facem. Da, Domne, toți vrem să fim pocăiți de nota 10, dar fiecare zi nu prea se vede asta. Toți vrem să fim specialiști în domeniul nostru, dar nu prea ne dezvoltăm în fiecare zi. Toți vrem să facem lucruri mari pentru Dumnezeu, dar ceea ce faci, nu faci poate din toate inima și în fiecare zi, eu vreau să cresc în fiecare zi câte puțin. Iubiții mei, să ne ajute Dumnezeu să adoptăm o atitudine care face diferență. Asta înseamnă să-ți creezi o viziune înclinată spre progres. Asta înseamnă că acțiunile tale trebuie să fie corelate cu scopul tău. Așa a făcut Hristos. Apoi, în al treilea rând, privește orice problemă ca pe oportunitate. Dacă vrei să ai o atitudine care face diferența, privește orice problemă ca pe o oportunitate. M-am uitat în Scripturi și la un moment dat Hristos, după ce mulțește pâinile și pește, îi silește pe ucenici să urce în corabie, să treacă de cealaltă parte a Mării Galilei, până el va urca sus să se roage, să stea în părtășie cu Dumnezeu. Stă mai multe ceasuri în rugăciune și undeva între ora 3 dimineața și 6 dimineața este o furtună năprasnică pe mare, ucenicii sunt înspăimântați, sunt gata să se scufunde, între 3 și 6 dimineața, iată-l pe Hristos, vine la ei pășind pe ape.
În gândirea antică iudaică se credea foarte mult în fantome. Și ei, fiind oameni comuni, ucenicii lui Hristos credeau în fantome și au început să strige, este o nălucă, este o fantomă, toți țipă care mai de care. Hristos vine la ei pe ape și zice, eu sunt, nu vă temeți. Era o problemă foarte mare, vine fantoma și îi prăpădește, furtuna îi bagă la apă, se prăpădește, se neacă. Dar Domnul când le spune, eu sunt, se apropie de ei și Petru aude, eu sunt. Și Petru zice, auzi, dacă Tu ești, Doamne, fă ceva ce n-ai mai făcut niciodată. Ce să fac, mai Petre? Ia poruncește-mi, Doamne, să cobor din barcă, să pășesc pe ape, să vin la Tine, să pășesc pe ape, să umblu ape. Nimeni în toată gândirea biblică, în toată istoria mântuirii, nu a putut să umble pe ape. Și Petru spune, vreau ceva fantastic, vreau, Doamne, să transform problema aceasta într-o oportunitate. Mi-a fost frică că mă prăpădești, mi-a fost frică că mă neci, mi-a fost frică, Doamne, că ne prăpădim aici. Acum, Doamne, schimbă situația aceasta într-o mare binecuvântare. Vreau să fiu primul om din istorie care umblă pe ape. Și Petru, la cuvântul lui Hristos, se coboară din barcă și începe să pășească pe ape. El transformă problema în oportunitate. John Rockefeller spunea în felul următor, eu încerc toate problemele și toate falimentele și toate lipsurile să le transform în mari oportunități. Dragul meu, încearcă să transform fiecare problemă din viața ta într-o mare oportunitate. Psihologii spun că 10% dintr-un eveniment este cel ce te marchează, adică se întâmplă ceva, influența evenimentului în sine asupra vieții tale este de doar 10%. 90%, spun psihologii, este felul în care tu interpretezi momentul respectiv sau situația respectivă. Doar 10% te marchează lucru în realitate. 90% este interpretarea pe care tot dai lucrul respectiv. Domne, am criză financiară. Da, poți să zici să prăpădește totul. Gata, domne, se prăbușește totul. Sau poți să spui, trebuie să iau măsuri mai înțelepte să prosper. Poți să zici, domne, am probleme în familie. Nu mă înțeleg cu soția sau cu soțul. Gata, băgăm divorțul, apoi Dumnezeu cu mila, apoi asta e într-un fel, asta e într-un fel. Ei, sunt încăpățânați. Sau poți să spui, ceva nu funcționează bine în căsnicia noastră. Hai să ne rugăm mai mult, hai să postim mai mult, hai să fim mai consecvenți cu biserica, cu Dumnezeu. Și nu aveți dintr-o dată, Domne, ce pocăi devii. Poți să zici în felul următor, Domne, tot cu datorii sunt, nu mă mai ajung banii, câștig bani. Am un amic care îmi spune că face 3.000 de euro și nu-i ajung banii de mâncare. În Germania. 3.000 de euro zice că amata mi-o nevoie de mâncare, frate, zice tot timpul pe minus. Cum ispită mă să mănânci 3.000 de euro pe zi, nu știu, pe lună, nu știu, pe săptămână, pe lună. Bă, poate e o problemă că nu-ți gestionezi bine banii, poate nu ai un buget, poate nu te ții de prioritățile tale. Da, poate zici în felul următor, ok, am pierdut mulți bani, hai să încerc să așez lucrurile. Ok, așezăm lucrurile și poate vezi, bă, uite ce bani frumoși economisesc. Am fost gârcit, n-am dat, de asta nu am, clar, când nu dai, nici Dumnezeu nu-ți dă. Pe cine dă, Dumnezeu îl iubește și îi răsplătește. Eu am văzut asta din experiență. Când dai, vorba lui John Bunyan zice, cu cât dădea mai mult, cu atât primea mai mult. Când dai cu generozitate, primești. Când e strângău, nu dai nimic pentru Domnul, Domnul are grijă să mai ia. Și atunci zice în felul următor, bă, de ce nu am? De ce să strică mașina? De ce pe becheaia suntem, pe la doctor? De ce nu avem? Simplu, nu dai. Și când nu dai, Domnul zice în felul următor, bă, eu îți dau tot ce ai. Nu te interesează treaba ta, te lasă în mintea ta. Și atunci când te lasă Domnul în mintea ta, ascultă mai devreme sau mai târziu, te prăbușești. Și atunci zice în felul următor, Doamne, de ce nu am? De ce nu mă ajung după o lună pe cealaltă cu banii? Că uite, alții câștigă mai puțin, au bani puși deoparte, pot să-și cumpere ce au nevoie și pe mine nu mă ajung banii. Ce se întâmplă? Și poate Domnul spune în felul următor, te cercetează, problema este zgârcenia ta, avariția ta. Ia începe să dai și să vezi cum eu te răsplătesc. Și atunci începi să dai. Și dăruind aici îți aduni comori dincolo și te răsplătește Dumnezeu. Și dăruind, Dumnezeu îți va da și mai mult. Și vei putea da și mai mult și Dumnezeu îți va da și mai mult. Întotdeauna privește orice problemă ca pe oportunitate. Îmi povestea tatăl meu despre un băiat din sat de la ei, de la Spinoș, care a rămas corigent la matematică. Toată vara a învățat matematică să treacă clasa. Cu cât credeți că a luat examenul respectiv sau examinarea respectivă? Cu 10. După aceea a devenit olimpic la matematică. Ulterior s-a făcut și profesor de matematică. Cum se poate, domne? Dintr-un corigent la matematică să devii olimpic la matematică și apoi să fii și profesor de matematică? Da. Pentru că orice problemă ori te prăbușește, ori te ridică. E ca la ăștia care merg acolo pe ocean, pe ape, cum îi zice acum, placa aia de surfing sau cum îi zice. Doamne, valul ăla ori te dă de pământ, te bagă în apă, ori te ajută să te ridici mai sus. Așa e orice problemă în viață.
Orice problemă în viață, ori te ridică, ori te dărâmă. Tu alegi. 10% problema în sine te marchează. Restul este interpretarea pe care tot ai probleme respective. Asta nu o spun eu, o spun experții care citesc sufletul, care studiază fenomenul acesta. Dragul meu, privește orice problemă ca pe o oportunitate. Așa a făcut Petru. Așa a făcut și Pavel altădată. Păi, după ce se smulg hainele după tine în văzul tuturor, la Filipi, după ce te bat bine, dar te bat de nu te vezi, te bat și te umilesc, îți bagă picioarele în butuci. Eu multă vreme am crezut că butucii sunt fel așa de niște bucăți de lemn, așa stând foarte relaxat, cumva pe fotoliu cu picioarele în față. Butucii la romani și în antichitate era o formă, era ceva mașinărie de lemn care efectiv îți presa picioarele, zice că îți dezlipesc picioarele de la loc. Adică imaginează-ți că picioarele ți erau întinse la maxim, te dureau mușchii de numai spușca venele și mușchii și tu în temnița din Filipii, dezonorat, cu hainele smulse după tine, mai mult decât astăzi în antichitate, când cineva îți lua haina după tine, însemna că te umilește în modul cel mai jalnic, adică umilit, bătut, plin de sânge, batjocorit, în condiții insalubre, cu picioarele întinse la maxim, că zici că ți se deslipesc efectiv picioarele, tu te-a pus să cânti. Și zice Pavel cu Sila, Dumnezeu ne-a dat o oportunitate fantastică de a face aici evangelizare. Și au început să cânte, să se roage și toți oamenii adunați acolo ascultau. Dar ce se întâmplă? În momentul în care ești bucuros, în momentul în care mulțumești, starea inimii tale se schimbă în bine. Dacă toată ziua, apoi Dumnezeu e rău cu mine, apoi Domnul, nu știu, nu-mi dă, apoi Dumnezeu nu-mi face, apoi vine cazul, apoi numai steaguri de-astea de doliu, drame, probleme, păi îți vine să te duci până în mărsăl așa mai și tot întoarce. Viața așa este, mai murim, mai trăim, ne mai îmbolnăvim, mai pierdem financiar, ne mai trădează unul, ne mai ajută altul, așa e viața. Asta este viața, vorba lui Scott Peck, viața este grea, spunea psihologul american, însă în același timp viața este frumoasă dacă l-ai pe Dumnezeu. Privește în această zi la lucrurile din viața ta, mai puțin frumoase și spune, eu pe astea le pot transforma în binecuvântări. Nu funcționează bine ceva? Hai să văd cum le pot rezolva. Nu funcționează bine munca mea, nu merge bine munca mea, hai să studiez, să fiu un meseriaș mai bun. Și vei vedea, vei fi un meseriaș mai bun și o să-ți meargă bine. Nu merge bine relația, de ce nu merge bine relația? De ce nu mă înțeleg cu nimeni? De ce sunt foarte conflictual? De ce? Poate așa, nu știu, poate n-am vegheat, poate nu m-am dezvoltat eu relațional, poate am anumite frustrări. Am băgat de seamă că frustrările noastre din copilăria noastră, multe dintre ele nu ne lasă să ne trăim prezentul. Dacă cineva ți-o zis, dacă cineva ți-o făcut, tot timpul ești stresat, să nu cumva să repete istoria. Și ca nu cumva să se repete ce ai mai trăit cândva, atunci zici, ratez oportunități fantastice de a cunoaște oameni deosebiți, de a face ceva deosebit, de a mă bucura de fiecare zi pe care Dumnezeu mi-o dă. Dragul meu, atitudinea care face diferența înseamnă, în al treilea rând, să privești orice problemă ca pe o oportunitate. Ai probleme în viața de familie? Privește-le ca pe niște oportunități de a-ți așeza mai bine lucrurile. De a fi un soț mai bun, de a fi o soție mai bună, de a fi un tată mai bun, o mamă mai bună, de a petrece mai mult timp cu Dumnezeu, nu-ți merg lucrurile bine în munca ta, în business-ul tău, vezi ce trebuie făcut și vei vedea că problemele de astăzi, dacă le gestionezi bine, vor deveni marele oportunități de mâine. Te-ai gândit că poate ai pe cineva în familie, tot te rogi pentru el, pentru tată, pentru mamă, pentru copil, pentru soț sau soție, și nu vezi nicio schimbare la el. Te-ai gândit că Dumnezeu poate îngădui lucrul acesta ca să te rogi mai mult? De ce îngăduie Dumnezeu dramele în viața mea? Uitați ce spune Hristos, ferice de cei ce plâng, că cei vor fi mângâiați. Doamne Hristose, cum așa ceva? Și Hristos spune felul următor, când un om plânge, vine Hristos să-l mângâie și ai parte de mângâierea lui Hristos, adică orice problemă se poate transforma într-o binecuvântare specială. Hai să nu mai dăm tot chestii de-astea gri, negative, dramatice, se prăbușește totul. Dumnezeu are planuri frumoase pentru tine. Dumnezeu are planuri frumoase pentru mine. Viața este grea, dar cu Dumnezeu este frumoasă. Eu te întreb, dacă nu l-ai avea pe Dumnezeu, ce s-ar alege de viața ta? Viața este grea, dar fără Dumnezeu e prăpădenie. Dumnezeu este cu noi în fericire, Dumnezeu este cu noi în problemă, Dumnezeu este cu noi în cuptorul aprins, Dumnezeu este cu noi pe munte când ne merg lucrurile bine, Dumnezeu este cu noi peste tot. Fără Dumnezeu este imposibil să trăiești. Toți oamenii deștepți, am citit eu așa în filozofie și în sociologie și în literatură, toți oamenii deștepți sau oameni politici, dar care nu l-au avut pe Dumnezeu, la un moment dat o luat o razna. N-am văzut un om deștept care să nu cadă în angoasă, în depresie. Păi, Cioran al nostru, un om extraordinar de deștept, care interesant, era cel mai bun prieten cu Țuțea. Unul creștin puternic, biblist, celălalt era anticredință atei. Și zicea în felul următor, zice, singura soluție în viață, zice, să te urci și să te sinucizi. Păi asta e viața. Sartre la fel, era depresiv. David Hume era depresiv, toți erau depresivi. Dacă nu l-ai pe Dumnezeu, n-ai pace, n-ai bucurie. Ei, în această zi cu Dumnezeu în inimă, poți să ai pace, poți să ai bucurie, poți să ai liniște.
și în momentele frumoase, și în momentele dificile. Dragul meu, privește orice problemă ca pe oportunitate. Da, nu s-o purta bine copilul meu, uite, îmi dă Dumnezeu posibilitatea să mă rog mai mult. Îmi dă Dumnezeu posibilitatea să mă schimb mai bun. Te-ai gândit că s-ar putea să ai o problemă cu un angajat al tău, care să sublinieze anumite lucruri și poate chiar, nu știu, să te lase într-o situație delicată, pentru că Dumnezeu vrea să te învețe ceva prin el? Te-ai gândit că s-ar putea ca Dumnezeu, printr-un om care poate, nu știu, ăsta e calea în viață, ar vrea să schimbe ceva în viața ta ca ulterior să te poată binecuvânta? Dragul meu, privește orice problemă ca pe oportunitate. Doar 10% te marchează evenimentul în sine, 90% este felul în care tu îți interpretezi evenimentul respectiv. Oricare este problema. Fie că este vorba de o pierdere financiară, fie că este vorba de o trădare, fie că este vorba de un eșec, fie că orice problemă ar fi, 10% te marchează lucrul în sine, 90% este felul în care tu interpretezi fenomenul respectiv sau pierderea respectivă. Atitudinea care face diferența. 1. Creează-ți o viziune înclinată spre progres. Nu mai fi băgat în anumite tipare și de acolo să nu te mai scoată nimeni. E suficient? Nu. Totdeauna e loc de mai bine. Totdeauna e loc de dezvoltare, de creștere spirituală, de maturizare, de performanță în plus. 2. Acțiunile tale să fie corelate cu scopul tău. Nu e suficient să spui vreau să ajung, vreau să fac. Trebuie ca în fiecare zi să faci ceva pentru ca scopul tău să devină realitate. 3. Privește orice problemă ca pe oportunitate. Problemele sunt scările lui Dumnezeu ca să ne poată binecuvânta după aceea. Și 4. Continuă și atunci când simți că nu mai poți. Atitudinea care face diferența înseamnă să continui și atunci când simți că nu mai poți. Câți dintre noi nu avem momente în viață când simțim că nu mai putem? N-ai fost în momente de felul ăsta? Doamne, nu mai pot să mă rog, continuă să te rogi. Doamne, nu mai pot să rap presiunea, continuă, poți să mergi mai departe. Doamne, nu mai pot să îndur umilința, poți să te duci mai departe. E o vorbă din bătrâni, zice, să-l păzească Dumnezeu pe om de cât poate duce. Doamne, nu se poate așa ceva, continuă și atunci când simți că nu mai poți. Biblia ne face vorbire în 2 Samuel despre un om pe nume Eleazar, fiul lui Dodo. Era David pe câmpul de război și toți evreii fugeau de pe câmpul de război, filistenii erau mai tari. Rămâne viteazul David, regele lui Israel, pe câmpul de război, cu 3 soldați deosebiți, cu 3 viteși. Și unul dintre cei 3 este Eleazar, fiul lui Dodo. Și Eleazar luptă cot la cot cu David împotriva vrăjmașilor filisteni. Și așa luptă, zice Scriptura, până când efectiv îi se înțepenește mâna pe sabie. Atât de tare o ținut și atât de mult s-a luptat încât efectiv i-a amorțit fizic mâna, nu mai putut-o descleșta de pe sabie. Omul acesta, zice, când toți au fugit, au zis, nu fug, stau lângă regele David și toți 4 ne luptăm ca niște lei și dăm biruință și prin noi Dumnezeu va aduce victorie lui Israel. Atât de tare au fost și s-a luptat cu toată inima lui, cu toată pasiunea și au zis, ori câștigăm, ori murim. Și Dumnezeu le-a dat biruință. Ori fugit toți evreii care pe unde? Au rămas David și cei 3. Și unul dintre ei a fost Eleazar, fiul lui Dodo. Când toți au plecat, fugind care pe unde, s-a ascuns pe acolo pe tufe, să uită, bă, stai că nu-s nicării filistenii. După ce nu mai văd nicării pe filisteni, numai pe David și cei 3 pe Eleazar între ei, se întorc să cucerească, nu știu, ce-a fost de cucerit, să-i jefuiască pe filisteni, să le ia ceasurile, curelele, hainele, săbiile, platoșele și mai departe. Iubiții mei, Eleazar, fiul lui Dodo, zice că nu s-o da bătut. Ăsta o simți că nu mai poate, i-a amorțit fizic mâna. Și au zis, nu mă interesează, ori mor, ori câștigăm. Eu am băgat de seamă că adevărații luptători, indiferent de zona în care sunt, ăia nu cedează până în ultimul moment. 80% din întrecerile sportive se decid în ultima parte a întrecerii. 80%. Ultimul sfert din meciul respectiv înseamnă câștigătorul. 80% dintre întrecerile sportive se decid în ultima parte a confruntării. Uită-te să vezi. Lucrurile se rezolvă în ultima parte a confruntării. Eu am auzit pe foarte mulți spunând, domne, dacă ai început, 50% să rezolvate lucruri. Nici vorbă de așa ceva. Cele mai multe firme falimentează la început. Cei mai mulți oameni eșuează la început. Cele mai multe relații se sfărâmă la început. Nu-i suficient să începi bine. Biblia spune că sfârșitul laudă începutul. Continuă și atunci când nu mai poți. Simți că nu mai poți. N-ai avut momente de felul acesta? Bă, simt că nu mai pot să fiu pocăit. Bă, simt că nu mai pot să progresez mai mult. Simt că nu mai pot să mă țin. Simt că nu mai pot să învăț. Simt că nu mai pot să mă dezvolt. Simt că nu mai pot. Problemele sunt prea mari, presiunea e prea mare, stresul e prea mare. Simți că nu mai poți. Continuă și atunci când simți că nu mai poți.
Eram cu un prieten la not, am notat vreo un ceas și jumătate, bun înțeles cu anumite pauze, câteva secunde la fiecare tură și la un moment dat eram departe de destinație unde trebuia să ajung cu notul, mai aveam 10 de metri până la capăt și am simțit la momentul respectiv că efectiv nu mai pot să not nimic, am simțit că mă duc la apă așa ca plumbul. Și efectiv am simțit că nu mai pot să dau nici din mâini, nici din picioare, că gata, terminat. Și în timp ce mă simțeam eu gata, terminat, că mă duc la apă și am nevoie de ajutor, mi-am adus aminte că am citit în săptămâna respectivă că atunci când organismul îți transmite semnalul nu mai poți, înseamnă că ești doar la 40% din capacitatea ta fizică. Azi, păi ești numai la 40% din capacitatea mea fizică. Și am zis, pot să not fără nicio problemă. Și am început să not și, Doamne, bine am notat după aceea. Ce am înțeles atunci? E adevărat. Când zici că nu mai poți, ești doar la 40% din capacitatea ta. E chestie de interpretare. Adică până la 100% mai este loc. Continuă și atunci când simți că nu mai poți. Doamne, nu mai pot să fiu pocăit continuu. Doamne, nu mai pot să mă rog continuu. Doamne, nu mai pot să postez. Tu mă știi că slab continuu. Cât poți? Doamne, eu nu mai pot să vin la biserică că-s ispitit, că-s nervos, că nu știu ce, că continuă să vii. Doamne, nu mai pot să stau cu omul ăsta, că mă scoate din sărite. Continuă. Doamne, eu nu mai pot cu femeia asta, că efectiv mă nebunește. Continuă. Doamne, nu mai pot cu copiii ăștia, îmi scot efectiv fire cărunte. Continuă. Doamne, nu mai pot cu oamenii ăștia la serviciu. Nu mai pot cu patronul ăsta, nu mai pot cu șeful ăsta, nu mai pot cu angajații ăștia. Nu mai pot să fac ce fac, Doamne, simt că nebunesc. Continuă. Continuă și atunci când simți că nu mai poți, vei vedea că Dumnezeu îți va da biruință. Când tu spui, nu mai pot nimic, ești numai la 40% din ceea ce poți. Te încurajez în această dimineață. Doamne, câte lucruri frumoase este gata să facă Dumnezeu cu noi. Slăvit să fie numele. Atitudinea care face diferența. 1. Creează-ți o viziune înclinată spre progres. Nu mai gândi în termeni fixi. Mă, ta se poate. Mie mi-ajunge cam cât îți dă pocăit. Vorba aceea, nici prea pocăit, că nu-i prea bine. Mie mi-ajunge. De fapt, nici se poate. Așa că mă uit la mine, eu cred că sunt suficient. Nu, nu e suficient. Poți să fii mai pocăit. Poți să fii mai frumos în prezența lui Dumnezeu. Mie mi-ajunge cât experiențe am avut cu Dumnezeu. Nu poți să ai experiențe deosebite cu Dumnezeu. Te-ai gândit că s-ar putea săptămâna viitoare să-ți dea Dumnezeu niște experiențe fantastice cu El? Mie mi-ajunge cam cât am înțeles eu cât am făcut eu pentru mie mi-ajunge. Nu, câtă vreme trăiești. Despre Platon, am citit că la 80 de ani învăța să cânte la anumite instrumente, la 80 de ani. Bătrânul Pavel era în temniță la un pas de moarte, Nero îi plănuise decapitarea anul 64-65 după Hristos. Scrie lui Timotei, ia du-mi repede Timotei, zice, cărțile mele spre cele de piele. Pavel vrea să se edifice pe mai departe. Creează-ți o viziune înclinată spre progres. Nu spune suficient cât am făcut, nu. Câtă vreme ai viață, dezvoltă-te. Fii mai aproape de Dumnezeu, caută experiențe noi cu Dumnezeu, fii mai bun în ceea ce faci pe Dumnezeu, dăruiește mai mult, fii un tată mai bun, fii o mamă mai bună, fii un fiu mai deosebit, fii un genere mai deosebit, fii un prieten mai loial, fii un angajat mai dedicat, mai performant în ceea ce faci, un mai bun meseriaș, e loc de mai bine, poți să fii mai bun profesional, poți să gestionezi mai bine banii, poți să investești mai bine, da, slavă Domnului pentru tot ce ai făcut până aici, e foarte bine, dar există loc de mult mai mult. Nu zice, bă, atât ai pătrățica mea, mi ajunge. Nu, când spui lucrul acesta începi să regresezi. În această zi creează-ți o viziune înclinată spre progres. Poți să spui, mie suficient atât sau poți să spui, nu, vreau mai mult. Și Dumnezeu te va onora și te va binecuvânta. Îți va da experiențe mari și îți va da binecuvântări deosebite. Acțiunile tale să fie corelate cu scopul tău. Nu e suficient să spui eu cu Dumnezeu, El e prioritatea mea, nu, în fiecare zi. Tot ce faci să-L prioritizeze pe Dumnezeu. Familia, păi atunci în fiecare zi, ce e important pentru tine, familia ta să aibă loc în agenda ta. Copilul tău, fiică ta, nevastă ta, taică tu, maică ta, munca ta, business-ul tău, fă-te ceva în fiecare zi. Pasiunea ta, vrei să faci ceva frumos pentru Domnul? În fiecare zi caută să crești. Cânți, în fiecare zi cânt mai bine, să ascult cea mai bună muzică, să mă dezvolt, să performez. În vorbit, în fiecare zi să performez, să citesc, să mă dezvolt. În muncă, în business, în orice. Orice, că-i biserică, că-i societate, să fii tot mai bun, pe zi ce trece tot mai bun. În momentul în care spui, nu mă interesează, începi să cazi, totdeauna să te dezvolți și acțiunile tale să fie corelate cu scopul tău. Care este scopul tău? Care sunt scopurile tale? Creionează-ți agenda zilnică după scopurile tale. Nu lăsa urgențele să-ți marginalizeze scopurile, ci fii un om realist, fii un om așezat. Să fim oameni așezați care să ne prioritizăm scopurile în fiecare zi. Dumnezeu, familia, biserica, munca, profesia, ceea ce ne interesează. Privește orice problemă ca pe oportunitate. Orice problemă te poate prăbuși sau poate fi pentru tine o pistă de lansare, să te dezvolți, să crești,
Sunt slab spiritual, da, Doamne, pentru că n-am făcut lucrurile acestea. Uite, vreau să mă pocăiesc, vreau să mă apropiu de Tine. Am falimente, Doamne, financiare, da, n-am gestionat bine lucrurile. Poate astăzi nu gestionezi suficienți bani pentru că nu ai știut să-i gestionezi. Altădată, te-ai gândit la lucrul acesta? Poate ai ajuns că nimeni nu vrea să se asocieze cu tine pentru că nu ești om de onoare. Și cine vrea să lucreze cu oameni care sunt lipsiți de onoare? Caracterul este cel mai important lucru. Fii un om de caracter. Privește realitatea în față, poți să dai vina pe alții, toată te alegi. Oamenii te vor evita, fii realist, e dureros. Spunea un psiholog, realitatea este extrem de dureroasă. Dar dacă vrei să te dezvolți, să o accepți. Da, domne, nu-i bine, uite, din cauza mea am ajuns în situația asta. Din cauza mea mă cer cu nevasta, din cauza mea. Uite, ce trebuie să fac? De acum înainte voi privi problema ca pe oportunitate. Îmi învăț lecția în relație cu Dumnezeu, relație de familie, munca mea, business-ul meu, în profesia mea, la școală. Pe poate ne lăsăm, nu știu, la examene pe ultima 100 de metri și atunci ne trezim că nu mai putem să învățăm. Și poate stai noaptea și clar, dacă nu dormi noaptea înainte de examen, clar că ești epuizat, clar că nu te poți concentra. Păi cel puțin să spui, uite, de acum înainte mă învăț lecția cu mai multe zile înainte. Și încerc să dorm, nu neapărat înainte de examen, că asta e marea prostie a multora. Și spune în sport că e foarte important să dormi câteva zile la rând, bine înainte de eveniment. Pentru că psihologii vor fi, vei fi bombardat în noaptea de înaintea evenimentului și vei fi obosit. Dar dacă bateriile ți sunt încărcate toată săptămâna și dacă nu dormi, numai câteva ceasuri, ești odihnit. Adică învață-ți lecția din toate lucrurile. Privește orice problemă ca pe oportunitate și continuă și atunci când simți că nu mai poți. Doamne, de câte ori n-am zis eu că nu mai pot. Povestea un prieten, Dane zice, am deschis o biserică, în Europa se întâmpla lucrul acesta. Și am început în forță de numai, cu oameni, cu toate mergeau ceas. Zice, a venit pandemia, le-a trântit pe toate de pământ. Toate le-au trântit de pământ. Într-o duminică dimineața, eram la biserică, eu, taică-meu și nevastă mea. Și tot așa urma câteva săptămâni. Mă sunau frații, prieteni, bă, am zis așa, și dacă mă duc 5 ani de zile, eu cu nevastă mea și cu taică-meu, că am venit ceva și trebuie să vină, zice, eu nu închid. Și am zis la nevastă mea, și dacă crapă lumea, toți banii pe care am eu îi bag acolo, nu mă interesează. Și de crapă lumea, zice eu numai la tata, trebuie să vină că e tata, iar tu n-ai ce face, dragă, tu o să vii. Și dacă când tata dă îndemn de rugăciune, noi doi ascultăm, când eu predic, voi doi ascultați și de voi de nevoi cânta tu, zice, și imaginează, zice, am dus-o așa luni de zile, zice, numai eu, nevasta și mai venea câte unul altul. Nu a trecut încă pandemia, dar perseverența lui, hotărârea lui, nervii de oțel, astăzi biserica e arhiplină. Și am zis, prietene, ți-o dat Dumnezeu nervi de oțel. Da, zice, stau bine cu nervii, zice. De-am zis la nevasta mea, și dacă băgăm toți banii, ultimii bani din casă, eu plătesc, zice, chiria și nu mă las. Zice, ce am pus odată mâine pe plug, eu în spate nu mă dau. Ăsta e stilul meu, zice, când îmi pun ceva în minte și sunt convins că Dumnezeu, eu mă duc și dacă crapă lumea. Și zice, crede-mă că mă bucur că nu m-am lăsat. Dar atunci numai Dumnezeu știe ce era prin mintea mea. Și am zis, uite, Domnule, un om de la care ai de învățat. Adică ai ceva în minte, de tună, de fulgere, tu te duci înainte. Ăsta e drumul tău. Știi că ăsta e planul lui Dumnezeu pentru tine, știi că asta îți dorești și de tună, fulgere, tu te duci înainte. Continui și atunci când simți că nu mai poți. Cei mai mulți eșuează în business pentru că se resemnează rapid. În meserii, bă, o merge. Nu o să meargă, clar că nu o să meargă după azi pe mâine. Cei mai mulți se eșuează pentru că nu au, nu știu, puterea de a continua. Pe câți ne-am văzut rugându-se un timp și apoi orice dat. Nu s-o pocăi, nu știu cine, nu s-o schimbat. Dragul meu, câtă vreme ai viață în tine, niciodată să nu te dai bătut. O luptă e viața, deci luptă-te mereu. Continuă și atunci când simți că nu mai poți. Poate simți că nu mai poți. În această dimineață stai de vorbă cu Dumnezeu, spune, Doamne, eu simt că nu mai pot. Simt că nu mai pot, nervii mi sunt întinși la maxim, nu am pace, nu am liniște, dar te rog frumos, ajută-mă, Doamne. Și Dumnezeu te va ajuta. Vă invit să vă ridicați în picioare. Aș vrea să plecăm fețele, să închidem ochii. Atitudinea face diferența. Nu atitudinea este totul, dar ea face diferența. Poate simți că nu mai poți. Dar s-ar putea în această dimineață, între tine și răspunsul lui Dumnezeu la rugăciune, să fie doar câteva ore sau zile. N-ar fi o nebunie să fi stat înaintea lui Dumnezeu preț de ani de zile sau luni de zile și să vină Dumnezeu la tine să-ți rezolve problema. Și când vine Dumnezeu, tu să fii plecat. Hristos spune felul următor, oare când va veni Fiul omului, va găsi el credință pe pământ? Și un predicator s-a încumetat să interpreteze în felul următor, când va veni Hristos la tine cu răspunsul, oare te va găsi pe tine la post?
Când va veni Hristos să-ți răspundă potrivit cererii tale, te va mai găsi așteptând? Despre un soldat japonez am citit că a așteptat 20 de ani la post, crezând că războiul continuă. Când va veni Hristos cu răspunsul pe care îl dorești, va avea cu să-l dea? Mântuire pentru tine și cel drag ție, salvare, eliberare de vicii și patimi, progres material, binecuvântări spirituale și materiale, relații mai frumoase, harul lui Dumnezeu în casa ta, să se transforme casa ta într-un colț de rai, să vii acasă cu bucurie, să sară copiii în brațe cu bucurie, nevasta să se bucure că te vede, bărbatul tu să se bucure că te vede, părinții tăi, socrii tăi, să ai relații frumoase peste tot, să fie o binecuvântare, când apar tu oameni să fie încântați că ai venit. Da, Dumnezeu le poate face toate astea. Pe ce pui tu mâna, Dumnezeu să-și pună binecuvântarea, să simți ca David că Dumnezeu lucrează pentru tine. Spune Scriptura că David a simțit că Dumnezeu lucrează pentru el. În această zi mă rog să simți și tu împreună cu mine că Dumnezeul nostru lucrează pentru noi. Dacă simți că nu mai poți, spune această rugăciune: Doamne, îți aduc povara mea, problema mea, te rog frumos, primește-o, Doamne, în această zi. Ți-o încredințez ție că eu nu mai pot purta, iar mie dă-mi putere să nu mă dau bătut, dă-mi putere să mă duc mai departe și Dumnezeu este aici pentru tine. Chiar în aceste clipe, chiar în aceste momente, Dumnezeu este gata să lucreze pentru tine. Spune lui Iisus tot ce ai pe inimă, spune-i povara ta, spune-i problema ta, spune-i necazul tău, cheamă-L în ajutor și Hristos va veni să te ajute. Ne rugăm cu toții Domnului, adoptă această atitudine care îți va schimba viața în bine. Mărit să fie Domnul, intrăm cu toții în rugăciune.